Săptămânal primesc întrebarea asta. Cu ce carte să încep dacă vreau să citesc Stephen King? Este bine dacă cumpăr cartea asta ca prima mea carte de la Stephen King? Dacă tot se întâmplă treaba asta atât de des, facem clipul ăsta. Am făcut o listă cu 10 cărți și ordinea lor, cum ai putea să le încep de la prima la ultima. Aceasta este lista mea personală și contează și ce experiențe am avut cu fiecare carte în parte. Aștept și comentariile voastre, dacă este mai clar acum după ce ați văzut lista mea sau aveți o listă de-a voastră. Asta trebuie ștearsă. N-am pus semnul de carte, acum am pierdut unde eram. Știi ceva, eu nu mai îmi bat capul cu toate astea. Eu mi-au fain frumos căștile. Așa. Mult mai simplu cu Eco. Mult mai simplu. Stau și eu liniștit și mă bucur de carte. Acest clip este sponsorizat de platforma de audiobooks Eco. Click pe linkul din descriere ca să-ți creezi un cont. Foarte important, totul pornește de pe site. Acolo îți faci contul, îți alegi abonamentul sau deblochezi audiobook-ul pe care vrei să-l asculți. După aceea, cartea o poți asculta pe aplicația Eco, pe care o găsești în Google Play Store, App Store sau Huawei App Gallery. Ai 30 de zile gratis și 3 audiobooks pe care le poți cumpăra cu cele 3 credite pe care le primești când te înregistrezi prima oară. Eu am ales mai târziu de Stephen King, dacă toți suntem pe temă cu Stephen King astăzi. Sunt disponibile peste 210 cărți audio în limba română și peste 9400 cărți audio în limba engleză. Și în fiecare săptămână adaugă 2 audiobook-uri noi. Audiobook-urile sunt narate de naratori recunoscuți și îndrăgiți ca Andy Vasluianu, Florin Piersic Jr. sau Marius Manole. Apasă pe linkul din descriere, poți încerca 30 de zile gratis unde primești 3 credite gratis la înregistrare și uite așa îți cumperi și 3 audiobook-uri din partea casei. Și ghiși ce? Dacă alegi să nu continui abonamentul, cărțile rămân în librăria ta. Le poți descărca securizat în aplicația Eco ca să le asculți după aceea offline. Mulțumesc foarte mult Eco pentru sponsorizare, verificați linkul din descriere. După atâția ani de citit Stephen King am ajuns la concluzia că Anotimpuri diferite este cea mai bună carte cu care poți să intri în universul lui Stephen King. Este o carte cu short stories. Una dintre cele mai populare filme a fost făcut din cartea asta. Shawshank Redemption sau Închisoarea Îngerilor. De ce e potrivită cartea asta? Pentru că sunt povestiri scurte, da? Și poți să o parcurgi mult mai ușor, deși poate te sperie, și o să fii surprins cum Stephen King te duce de la o poveste cu niște copii care găsesc un cadavru până la o poveste cu un om în închisoare pe care o știi din filme. Anotimpuri diferite. Foarte bună. Înainte de Anotimpuri diferite, my go-to era tot timpul Cimitirul Animalelor. Tot timpul am recomandat cartea asta, pe care ghișe o poți găsi și sub formă de audiobook pe Eco. O poveste despre o familie care se mută într-o casă nouă și află ceva dubios, că există un cimitir de animale alături. În maniera lui Stephen King, normal că există și un element supernatural. Cartea asta a fost printre primele pe care le-am citit, de fapt nu arăta așa și a prins ceva ani de când o am. Este în continuare cam primele cărți pe care le recomand de la el. Hai să vorbim acum despre mașini. Mai exact, o singură mașină. Christine este prima carte de Stephen King pe care am citit-o vreodată și dacă nu puteți observa, sunt un fan. Are o legătură mai personală cu mine, fiind prima carte care m-a introdus în universul ăsta și probabil te întreb de ce nu ne spui și nouă să fie prima carte. Este o poveste despre o mașină supernaturală. O găsește un băiat, e toată șterpelită și omul o reconstruiește, o repară, o face frumoasă și ce să vezi, supernatural, mașina are viață. Cred că este un subiect mai ciudat pentru unii sau dacă nu au nicio treabă cu mașinile, poate nu se pot conecta, dar este o poveste super solidă. Hai să vorbim și de un clasic, nu?
Era previzibil, știai că o să ajungem aici. The Shining. Îmi place că acum nu mai e tradusă Strălucirea. Când am citit-o eu, era tradusă Strălucirea, acum este The Shining și ghiște și pe asta o poți găsi pe platforma Echo sub formă de audiobook. Este un clasic și este una din primele cărți a lui Stephen King care a făcut o grămadă de valuri, mai ales cu filmul, și e cartea aia de la Stephen King la care trebuie să ajungi la un moment dat, de aceea am plasat-o pe locul 4, că nu ar trebui să începi cu asta, ar trebui să muncești un pic până ajungi la ea. O poveste despre o familie care se duc în vacanță într-un hotel care nu arată deloc dubios. Tatăl este un scriitor care încearcă să găsească puțină inspirație, mai ales în hotelul ăsta, dar de fapt găsește nebunie și începe și aleargă familia. Dacă arăt cartea asta cuiva, poate se gândește că vreau să-i fac rău, adică cartea asta e huge. JFK sau 11-22-63, o carte pe care am citit-o recent, este superbă. Tehnic sau pe gusturile mele, din nou e o listă personală, JFK până acum mi se pare cam cea mai bună carte a lui. Are tot ce vrei tu în ea. Este despre un om, un profesor dacă nu mă înșel, care pleacă în timp să prevină sau să oprească asasinarea lui John F. Kennedy. Premiza așa din start, ești ok, vreau să văd ce asta, vreau să văd ce se întâmplă. Îți dai seama, cartea asta e foarte mare, povestea asta e foarte mare, se întâmplă o grămadă de chestii, poate întâlnește pe cineva acolo, poate nu are voie să facă anumite chestii, că știm cum e cu călătoria în timp. E o carte la care, din nou, trebuie să ajungi. Pe locul 7 am pus Misery. Asta am citit-o tot așa printre primele cărți de la Stephen King și nu înțelegeam care-i treaba cu ea, înainte să o citesc. Că e despre un nene scriitor care face un accident, rămâne blocat în zăpadă și îl salvează o femeie. Îl duce femeia acasă, omul stă la pat, nu mai îți dai seama după accident, e tot rănit și ce să vezi, femeia este number one fan. Iubește cărțile lui, aștepta oportunitatea asta de atâta timp și nu o să-l lase să plece. Când am citit-o, am zis bine, înțeleg acum. E fascinant să vezi ce se întâmplă cu femeia aia, oare ce o să pățească scriitorul ăsta. Sunt atâtea chestii care poate să meargă greșit. Și Misery o poți găsi pe Echo sub formă de audiobook. Pe locul 7 este altă carte pe care am citit-o tot așa printre primele, Carrie, cu look-ul ăsta, cu ăsta vechi. Îmi place foarte mult Carrie. Este prima carte pe care a scris-o, sau cel puțin prima carte de succes pe care a publicat-o Stephen King. Are și o poveste super frumoasă pe care am tot spus-o de-a lungul timpului, despre o fată care are o mamă foarte creștină. Ea încearcă să exploreze mai mult în viața ei de adolescentă, vrea să meargă la bal, vrea să trăiască practic cât anii ăștia de adolescență. Mama nu o lasă, evident, și nu ajută că copiii din liceul respectiv sunt cum sunt. Dar da, există și un element supernatural în povestea asta. Carrie este... Am pus-o atâta de pe locul 7 pentru că iară e foarte scurtă, dar e ceva ce trebuie să citești, să fii acolo și să te bucuri că ai ajuns la ea, știi? Nu consider că e cea mai bună povestea lui, dar consider că e una pe care ar trebui să o citești la un moment dat. Găsești Carrie și în formă de audiobook pe Echo. Pe locul 8 avem Jocul lui Gerald. Asta a fost ori a doua, ori a treia carte de la Stephen King pe care am citit-o și am rămas efectiv surprins. La fel ca Misery, tot un scenariu din ăsta de am rămas blocat. De data asta este vorba despre o femeie care se duce cu soțul ei la cabană, soțul ei moare în pat, iar ea rămâne blocată, legată de pat. Povestea asta o să te țină, când auzi premiza asta, asta e o poveste de 20 de pagini, hai să fim... Nu. Stephen King o duce în niște direcții unde ești fascinat să vezi dacă femeia asta o să se descurce să bea apă din pat legată, singură în cabană, nu o aude nimeni.
Nu știu, sunt multe elemente aici foarte interesante care te țin în priză. E una din preferatele mele. Ceva mai controversat, Cell sau Mobilul. Tot așa, Mobilul este una dintre primele cărți pe care le-am citit, nu varianta asta, aveam una română închiriată de la biblioteca liceului și am fost surprins că Stephen King a scris o carte cu zombie, dar diferit. Am auzit chestia asta că Cell e cartea aia lui cu zombie și sunt împărțit cu zombie. Dar când auzi care-i treaba de fapt, cum ajung oamenii aia zombie sau ce se întâmplă, ești surprins. Cell o găsești și în variantă de audiobook pe Eco. Am ajuns la final. La final am pus două cărți. Una dintre ele o am, una nu o am, dar le-am citit pe amândouă. La astea două trebuie să ajungi. Sunt foarte mari. Una dintre ele este It și cealaltă este The Stand sau Apocalipsa. Pe amândouă le-am citit închiriate de la bibliotecă dintr-un liceu, de-aia nu mai am The Stand, trebuie să o iau și pe aia. E o aventură. Îmi spun foarte mulți oameni, e o carte bună asta să încep, că știu că It este ceva popular și dacă tot intru în lumea, asta nu e o carte ușor de parcurs. Și nici Apocalipsa. E o carte foarte mare, sunt foarte multe personaje și acțiunea se împarte și se încrucișează și la un moment dat întorci pagini înapoi, m-am pierdut ceva, e foarte întortocheată. Despre grupul ăsta de copii care găsesc un clown care e ceva supernatural, după aia e despre frică, copiii cresc, sunt adulți, jumătate din carte e despre ei ca adulți care se întorc înapoi în Derry, un orășel unde au crescut. Sunt foarte multe elemente. E foarte mult pentru prima ta carte de Stephen King. Știu că ești curajos, dar nu vreau să te descurajez. De aceea am pus și It și Apocalipsa pe locul 10. Apocalipsa iară, o carte foarte bună. Una a fost, încă este una din preferatele mele, acolo sus cu 11, 22, 63, Cimitirul Animalelor și așa mai departe. Dar și Apocalipsa are cam aceeași formulă, foarte multe personaje împrăștiate care get together și hai să înfruntăm răul. Eu sper să ajungi la asta la un moment dat sau la Apocalipsa. Cam asta a fost lista mea, sper că v-am ajutat, sper că vi s-a părut interesant. O să folosesc clipul ăsta ca referință de fiecare dată. Nu știi cu ce să încep? Cu Stephen King? There you go. Lăsați-mi, vă rog frumos, în comentarii dacă v-am ajutat, dacă a fost helpful, desigur, și dacă aveți voi o listă. Nu, stai că eu le-aș pune altcumva. Engagement, contează. Pe final vreau să le mulțumesc și oamenilor de la Eco care au venit cu o sponsorizare pentru clipul ăsta și așa a fost destul de realizabil, mai ales așa frumos. Mulțumesc foarte mult. Eco este o platformă de audiobooks foarte bună din România. Accesați linkul din descriere, vă înregistrați cu trial-ul de 30 de zile, așa primiți 3 credite, cu acele 3 credite din partea casei puteți să cumpărați 3 audiobook-uri, să încercați. Vreau să-mi spuneți în comentarii ce audiobook v-ați luat voi de pe Eco. Eu mi-am luat mai târziu de la Stephen King, stați să vă arăt aici, am pregătit, am luat mai târziu de la Stephen King și vocea actorului, naratorului este superbă, chiar te bagă așa într-o atmosferă. Lăsați-mi în comentarii ce audiobook ați luat voi cu cele 3 credite. Mulțumesc foarte mult și de vizionare, subscribe dacă vrei să devii locuitor pentru că nu vrei să ratezi clipul următor.